Dumnezeu să binecuvinteze. Vreau să citesc din Roman 11, începând cu versetul 13. Versetul 22. Uite-te dar la bunătatea și la asprima lui Dumnezeu. Cred că astăzi oamenilor este mai ușor să se uite la bunătatea lui Dumnezeu și nu la asprima lui Dumnezeu. Avem nevoie să ne uităm la ambele. Dacă ne uităm doar la asprima lui Dumnezeu și nu vedem bunătatea lui Dumnezeu, cum vom mai prezenta Evanghelia? Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea că a dat pe Singurul Fiu, ca oricine crede în El să nu piară și să aibă viața veșnică. Și ne vorbește despre bunătatea lui Dumnezeu. Dar suntem chemați să ne uităm la ambele, atât bunătate, cât și asprima lui Dumnezeu. Există unii care consideră că Dumnezeu din Vechiul Testament este aspru și cel din Noul Testament este bun. E fals. Dumnezeu din Vechiul Testament e același Dumnezeu ca Dumnezeu din Noul Testament. Singurul lucru care s-a schimbat este legamentul. Era un legament vechi și a venit un legament nou. Dar el nu s-a schimbat. Domnul Iisus, când în Evanghelia după Luca, după ce se întoarce din pustie și caută în cartea Isaia și ajunge la pasajul care spune Duhul Domnului este pe mine pentru că El m-a uns pentru a anunța celor prinși de război, libertate și așa mai departe. Și ajunge spre sfârșit, zice, pentru a proclama un an de îndurare. Și se oprește acolo. Dar când ne uităm în Isaia mai departe, e vorba de an de îndurare și ziua judecății. Deci, judecata lui Dumnezeu peste această lume va fi aspră. Judecățile aspre care le vedem în Vechiul Testament nu fac parte din istorie. Vom vedea, de fapt, mânia lui Dumnezeu care se va versa pe pământ la sfârșitul veacurilor va fi ceva de nevăzut. Deci, adică ce noi am văzut în Vechiul Testament nu se compară cu ce, bine, putem compara, dar să zic, mânia lui Dumnezeu se va versa pe acest pământ până acest pământ va arde. Deci putem să ne imaginăm că va fi o judecată aspră. Și de aceea trebuie să ne uităm la ambele, dar suntem sub har, este anul de îndurare, dar vine ziua judecății. Și atunci, fiind sub har, trebuie să învățăm să ne uităm atât la bunătate cât la asprima, la asprima lui Dumnezeu. Și un mod, un test, o modalitate de a vedea dacă suntem mai mult înclinat doar să ne uităm la bunătatea lui Dumnezeu și mai puțin la asprima lui Dumnezeu, este a ne uita la noi înșine și să vedem cum ne tratăm trupul. Pavel, care explică harul lui Dumnezeu, explică Evanghelia Domnului Iisus Hristos într-un mod foarte adânc, foarte dezvoltat, el spune lucrul următor. Deși e persoană care a înțeles și cunoaște harul mai bine decât noi, dar el a o anumită atitudine vis-a-vis de trupul lui și spune așa: mă port aspru cu trupul meu ca să nu fiu lepădat după ce am predicat la alții. De ce putea să spună asta Pavel? Pentru că el se uita atât la bunătate cât la asprima lui Dumnezeu. Nu vrea doar să se uite la bunătate, nu vrea doar să se îngânfă și să spună sunt marele Pavel, am predicat Evanghelia acolo, am plantat biserici,
pot să o las, pot să fac anumite lucruri cum vreau eu, cum să zic, pot să fiu, cum să zic, să nu mă mai stăpânesc, pot să mă mai amestec, să fac cum îmi place mie, ce vreau și așa mai departe. Dar nu este atitudinea lui. Pavel, lucrarea lui, ce a făcut el, nu este o scuză pentru el, pentru a trăi în dezordine sau pentru a trăi fără disciplină. Dimpotrivă, el zice, mă port aspru cu trupul meu, pentru că știa că Dumnezeu e bun și Dumnezeu este aspru. Sunt creștini, de exemplu, când le vorbești despre post, zici că vorbești limbi străine. Ce asta? Da, pentru că suntem în anumite zone, nu peste tot, dar există anumite zone unde considerăm, pentru că suntem sub har, nu mai există disciplină, nu mai există să ne purtăm aspru cu trupul nostru, nu mai există să postim, să ne rugăm, ni se par lucruri grele și așa mai departe. Nu e vorba că sunt grele, e vorba doar că noi alintăm prea mult uneori trupul nostru, în loc să ne purtăm aspru cu el. De ce? Mă zice, Dumnezeu e bun, e ok. De ce să mă rog? De ce să țin post? De ce să mă dispui? Oricum, Dumnezeu e bun, suntem sub har, și așa mai departe. Și cu această filozofie, mulți copii al lui Dumnezeu să treacă pe lângă multe lucruri binecuvântări mari. O să mă opresc aici. Să ne uităm la bunătatea lui Dumnezeu, pentru că este mare. Să ne uităm la asprima lui Dumnezeu, ca să ne temem și să ne ținem treji, să veghem și să ne purtăm cu trupul nostru într-un mod, să-l supunem sub disciplină, într-un mod aspru, pentru că uneori este nevoie. Dumnezeu să binecuvinteze.